Bă, băieți, suntem aici la un vlog cu Adi. Și o să facem un vlog pentru 1 aprilie, bă, facem 24 de ore farse, prank-uri. Ok, și David n-a venit, a lipsit 3 săptămâni, are probleme cu școala și altceva și... Nu știu. Bă, cine este? Oh my god! Mamă, bă. Ok. Și, bă, ce? Că scăpați de David, bă. Uitați-l aici. Uba. Iuba. Mamă. Bă, și vrei, bă. Salut, pricăjale, bine ați la un nou vlog. Acum o să facem... când am auzit? Facem un vlog cu Prank-uri de 1 aprilie, 24 de ore. 24 de ore. O să facem și la prieteni și... Scuzați-mă că am întârziat 3 săptămâni, dar am avut probleme personale și cu școala, că acum tot școala. Chiar dacă am săptămâna verde. Sau nu că n-am avut chef, sau n-am avut idei. Na. Și am așteptat și vlogul ăsta, că am vrut să facem pentru 1 aprilie. Și dau și un tric acolo. Și... Aha, 1 aprilie nu mare. Așa. Nu m-a atins. Nu, bă. Dă un tram trigul. Haha, farsă de 2 aprilie. Așa. Ia. Mamă. Uite-l pe David. Nu mai e David. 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 Hai, da. Mamă, băi, băieți. Și acum vreau să facem o farsă la MCView. Să băgăm în sac. Te bă, de aici, bă, că ne strâși. Mamă, băi, și... La cine să facem primii, bă? La frate să face ceva, bă. Bă, dacă are frate, nu știu ceva, ne mergem lângă ele și le împinge să facem ceva. Și se cade. Sau dacă ăsta mergem de dreapta și știi, mergem așa, sau la cineva mergem, bă. Și dacă... Știi de ăla. Hai, să încercăm. Mamă, dar la cine? Pe unde sunt Băi, băieți, acum îmi găsesc niște fete. Să mergem lângă ele să le facem ceva. Face, băi, boala copilului. Eu am crezut că e cineva de la școală. Da, mă, că nici nu mai ai. Bă, da, ce? Zi-mi așa, bă. Asta-i. Sau? Stai să văd. Dă-te o. Sufia de stat omul, să-mi fac bună de copia mea. Stai. Mai da, ce? Hai să văd, băi. Să dați. Ai gândit la ghi? Mai dați-vă tare! Eu n-ating, bă! Bă, dă-le, David, dă-te! Helicopter! Forța de 1 aprilie! Nu mai pot! Vezi că stiu la cu panda, eu fac și da de limba, bă! Nu mai...
David. Băi, și acum o să-i văd telefonul. Bă, dar v-a la spărat? fată. A? Tu te-ai spărat că v-a spărat pe că v-am dat. Te-ai speriat? Te-ai speriat? Te speriam prima dată înainte că... Ai văzut că țineam așa telefonul și era să... Tu de seara ținem așa că mulți că ai filmat cu tine tu. Și de cine numele tău? Uite, Slofia. Fugiți, băi! E furat telefonul, bă, e furat. Hai, dați, bă, lasă merem. Hai, da, bă! Cu tine, sugi-mi-l. Uite, vezi? Uite ce am văzut. Parte de 1 aprilie. Doamne! Gianina asta, bă, nu poți să stai în oraș, băi. Mamă, bă, băieți. Bă, fetelor, ne mai dați și pe noi la cine să merem, în loc de Alex. Merem la noi. Bine că n-ai intrat undeva. Ia, David, mai iar la dată. Mai omorât aici. Bă, Sofia, se numește, ne mai dai idei la cine să merem. Adică nu idei, să ne zici la cine să merem după, în loc de... Hai, binele, băi. Tu, în loc de... Ai, bă, că nu te-a dat una să mă dau. Nu, dacă așa de aia, că... Bă, Alexandru. Asta vreau să dai tare. Hei! Tu, la Alexandru. Și ce să-i faci? Să-i dăm peste el în casă? Hai, dați, bă! Omor pe asta. Bă, mă duc să-mi iau cagula, bă! Intru peste el în casă, bă! Cu casă! Hai, dați, bă! Hai, dați, bă! Mamă, bă, ce mă? Bă, cum ești? Băi, dacă venim aici cu voi nebune, oricum ne-am vrut de mult, dar oricum ne-am vrut de mult, da? Mamă, bă, băieți, acum o să mergem la prietenul nostru, bă. Îmi iau eu cagula și mergem peste el în casă, bă. Cagula și tu mere... Hai, care adine. Mascara. David. Ce, mă? David. Vine, dar nu mai vine. Lasă-ne zici că nu-ți vine. David. Ei, amici. Bă, bă, da. Ce? David, știi pe la bet. Ce, mă? Bă, că după asta supăr. I-a băgat piatra în gură! Piatră pe pământ, bă. Bă, arătă. Ia, uite-te la fața lui. Spune dacă facem... Ce? Sandu. Că nu te fac. Ce mă să vezi, ora, mama? Mamă, bă, dar ce varsă are idei, bă. Ce varsă are idei. Am idei, dar nu Mamă, bă, dar de unde să luăm un spin? de unde luăm. Bă, și o să revenim că merem la prietenul nostru. Aici, ai curbă? Ai limă, vezi? Te văd, dar nu te văd. Vezi, bă, să nu te bagi în ceva. După să-mi iau poza cu fermoare. Așa e? Mi-a dat ce prost. Bă, da unde merg, bă? Așa, dă în față. Băi, dar de ce prosop? Hai, băi, că acum mă duc să-mi iau cagula. Băi, băieți, se pare că nu mi-am găsit cagula. Ciula. Și eu îmi pun căciula, bă. Și... Mi-am balastru. Bă, da, David. Hai, David, până merem. Dă și noi. N-ați văzut nimic. Băi, băieți, mă duc să fac caca. Să ne bă, văd că mă da. duc să mă duc. Haide, ține telefonul. Mă filmez aici, filmez, da. Așa, dăm și noi să fie. Nu, prind și plus. Și aia? Ia. Ia, uite. Bă, dar eu știu de unde. Nu știu, da.
Adi, ce tu ne filmezi? Pun aici. Jackal to Spike. Pun aici. Haha, față de 2 aprilie. Double Jackal to Spike. Haha, față de 2 aprilie. Pun aici. Haha, față de 12 aprilie. Mamă, bă. Bă, ce căcăldor de sandă. Mai ceva când e făcut. Mamă, bă, și nițarul ăsta, bă. Hai, bă. Haide. Bun. Hai să vedem. Hai să vă știu. Click, click. Bă! Click, click. N-am ketchup, nu Click, click. Click, click. Click, click. Haideți. Click, click. Mamă, băi, băieți, și acum, adică să ne filmezi, da? Dacă vă întrebați de ce port pe căldura asta, de asta, că m-am dus urât rău și nu-mi place. Și eu. Tu taci, bă, că tu ești cel mai urât de aici. Bă, dar tu nu trebuie să te vârăspești deja urât. Cum am venit la Sandu, bă, ne punem cagulile, haideți, bă. Hai, da, bă. Bă, dacă nu vă bine, bă, bro. Da, să-mi pun cagula, băi, băieți. Gata. Mă, vă, bine, ceva. E bine, bă? E bine, bă, perfect. Mamă, dar nu, mica să mură la el. Vezi să pun eu calcula mea. Da, așa stau eu, bă, băi, băieți. Băi, la ce mere, bă, la ce mere. Bă, așteaptă-ne, bă, să intrăm toți, bă. Bă, așteaptă să intrăm toți, bă, de mere. Eu rămân fără nici. Filmează, Adi. Mamă, dă-le așa. Filmează. Mamă, bă, băi, și acum o să mergem. E bună, bă, cagula mea, bă. Stai, bă, bă, bă. Eu ce cagulă șmec, bă! Mamă, bă, bă. Haideți. Nu să știe unde cade. Dai. Sandy acasă? Haideți, bă, la magazin intrăm. Hai să sperie, bă. Hai să sperie. Hai, da, bă, repede, hai, bă. Hai, bă, hai. Da, bună mere. Hai, da, mă, lasă-mă, ia, mă. Cum a sosit la magazin prietenul nostru, bă. Ne-a zis până la el acasă și a zis că nu e acasă. Gama chici? Îți dai gama bunta. Da, prima. Gama mici. Ta-dam. Bă, dar filmează-mă, bă! Băi, băieți. Ha. Ia-l prostul puri. Nu, mă. Hai, da, bă, fii atent. Bă, mereu Sibiu, bă, te duci până la magazin. Să vezi ce face el. Ha, bă. Merg bă, până la mine în magazin. Bă, voi stați aici, că mă duc eu până la magazin. Hai, da, vin aici. Bă, voi stați, bă, aici. Că nu mereu și după vine mâna. David. O cazul picior, da. Mă, ca să picior și eu luat semișul. Bă, băi, acum vrem să vedem ce face prietenul. L-au pus la loc, frate. De unde l-au vina. Să nu ne vadă camera, băi, pun așa. Cred că nu ne lasă să filmăm în magazin. Dacă nu stăți, ca ce fac? Hai, dați bă, repede. Hai, dați bă, hai, dați. Hai, acum lasă el. Hai, te filmează că intră peste el. Hai, dați, hai. Hai, uite. Du-te, bă. Bă, faceți așa la mine. Hai, mereu una, bă. Hai să mergem la spate. Spinu, bă. Ce faci, bă, Sandu? Taci, bă. Taci, bă. La cine? La Bortica. De ce? Ca să-i ducă sus. Hai, da. Sus acolo. David. Taci.
Mamă, să nu știu. Bă, David, dai înapoi, bă! David! Bă, hai să ne ascundem acolo pe la scări. Hai să ne ascundem la scări, că o să cămere la bol deja. Ca să-i ducă să cu hai. Ia. Are numai 3. Da, 15. 15? Nu? Nu. Bă, da. Bă, dați. Sta. Hai și vezi cum ești pe scări, hai încet la mama, da? Așa. Cum e că nu? Bă, și acum o să ne ascundem. Haideți. Mamă. Băița. N-au văzut, bă. Hai, repede. Ne-au prins, mă. Nu, mă, din cauza lui Sandu. Bă, numai Sandu, strică-te, bă, trebuie să-l băgăm în tomberul, bă. Sandu. Bă, Sandu, m-ar comenta că... Nu, bă, facem aia care au zis la Adi, bă. Facem la cineva, bă. Facem aia, bă, cu ăsta. Hai, dar să facem aia. Care punem de la și ca să știi tu ce. Spike-ul ăla, nu, spike-ul ăla. Haide să luăm. Bă, vrei să facem la cineva. Să luăm un de la unul. Hai, bă, că ne-au chemat la Lucaus. Să doare cu spațiile. De la Luca! Asta cred că vrea să ne facă ceva. Tac acum! Bă, băi, nu vrem să facem 24 de ore, așa ceva. O să facem până când nu mai avem noi chef. Nu, bă. Tu, dar cu cine e în casă? Nimeni? Nicol. Ia. Cred să mă pice. Nu, bă, la cine facem ăla? Nu, la Sandu, la cine? Bă, bățelă, că vine. Dacă încă imediat, stai că vine imediat. Da, vei tot ține la cât să nu fugă. Mamă, bă, Ce-ați mâncat, bă? Știi ce am mâncat? Am mâncat un șnițel. Nu ne treabă, nu ne pasă. Dar nu e din ăla. Nu mai auzi, nu mai ascultați pe ăsta. Și... Am închis asta, nu mai te aude. Mamă! Headshot! Da, bă. La gay! Hai să vedem ce-i în tomberon, bă. Mamă, bă, eu aici. Bă, ce m-am pis ăla! Bă, dar de ce minți, bă? Dar de ce am zis că mai... Ajută! Adi, ține camera, mă, ca să vin. Am bătat în 10, bă. Că eu l-am țăpat și el singur să țipă. Oh. Am dovadă, frate. Camerele sunt aici. Am găsit pe ăsta aici. Vezi că vine mama ta, Davide. Da. Uite, ia 5 lei pentru că te-am găsit pe bună. Mamă, bă, dați am căzut, mă, să moară, mamă. Ia, bă, că mai e de la. Uită-te. Uite-l. Nu e de la mine, de la mine. Ba, da, mă, ești prost. Nu, că nu e nimic rău. Eu, bă, vezi ăla. Da, eu nu mă bag, hai. Să vezi, bă, ce m-am pisat din tomberon, bă. Auzi, bă.
Eu, doamne, zice aici. Ați filmat? Ia, a filmat eu. Nu, mai lasă. Dar să vezi, bă, m-am uitat că ce este. Uite față, mamă! De ce? Mamă, farsă de 1 aprilie, bă. Nu știu că te piși pe tine, bă. Bă, tu faci de-alea pe tine, bă. Bă, bate să o pișa pe el. A pișat costul. Nu, bă, haideți, bă, să luăm aia. Costul, pișa, costul. Hai, nu mă împarcă la toate fetele. Haideți, bă, ca să luăm. Bă, bă. Haideți, bă, să luăm spinii, bă. Hai, bă, la cine facem, bă? Bă, au fost gani! La Sandra, bă, la Sandra. Hai, bă, să luăm spinii, bă. Să pune la cineva. Eu mai fi pe gata. Bă, să vezi, să bă, când merge ca să și... Și tu ții așa la spate, tu ții la spate. În spate și pune de cări. Ai. A, bă, bă, nicio. Standu. Eusebio face. Eusebio mai bine. Eusebio. La așa și de. Papa. Hello. Ești pe filmare. Tu poți să ridici? Tu, au câștigat ăștia de campionatul. Da, mă, n-ai văzut că am Hai să zic la mine. Ia. Că vrea. Că nu mi-e și tapetică, bă. Amen, papa. Dar nu mai este mult. Băi, băieți, acum. Mamă, ăștia caută spinii, bă. Nu vrei, mă. Ăsta, mă. Taci, bă. Bă, dar mai măruțel, așa. Bă, rupeți-l, mă. Taci, mă. Mamă, bă, ce se face, bă, să moră, bă. Bine ăsta, bă. E umed, bă, hai încerc să e umed. Mă rog, să îngățat. I don't care. Nu mai conta, bă, că I don't care. Sandu, nu mai jura. jura, bă. Că te auzi pe filmare. După trec ca să te bate. Bine, mă, să pun și pun. M-am pic. Gata. Un pic mai la ce, bă, hai. De la Adi, bă. De ce, bă? E bă. Cine te pune spate, bă? Nu mai țin așa, că să fii da. Nu așa. Așa, așa. Papa. Dai le faccia, arată că se filma. Ce? Să se ridice înapoi, bă. Să se ridice înapoi. Vreau să se pună înapoi. Tac, tac, tac. Am pus pe story și am pus și la story și mi-o cum o scris acolo la story și o scris că vezi Davi că puncte și după aia nu mai zis nimică. După aia Uite, mă, că e față de aprilie. Ce farsă tu, da, pe... forță tu. Uite, mă, că filmat. Păi ia tu, dar nu, că e poprită. Băi, da, uite-te pe story. De ce nu? Da. M-am pus urâtul. Hai, David, să-ți dă și lecurile. Păi și atunci ce ți-ai pula mea de story? Tu! Mamă, bă! Sofia, auzi. Sofia. Hai, Mira, că ne strigă mami. Hai cu noi, Anca. Mamă, bă! Adică așa, v-am zis 3 Hai, eu să vă Bă, spun dar ce pe încercăm. punct. Așa, mă,
Apă, dacă punea când o chema pe Mamă, bă, da. Bă, dar eu căzut. Bă, cum să numește? Bă, mă, bă, dar nu am reușit, bă. Primul fail de astăzi. Bă, și cum se numește, bă? S-a pus prea repede, bă, pe bancă, bă. A trecut de spate, bă, și ea repede. Nu, dar chiar străgat, Sofia, mă jur. Mă jur pe mama, dacă nu, acum chiar străgat. Păcălare! Păcălare. Păcălare! Sandu, acum! Când îți dau un ăsta, nu mai te ridici din cor. Bă, Sandu, să-l pui așa, Ninea, bă, așa, bă, așa! Bă, Sandu, bă. Bă, dar cine a dat asta? Nu știu, oamenii. Nu, că mi-a arătat aici ceva. Nu, uite, domn, pe mine. Stai, altceva. Bravo, n-am ciudat. Nu, că și în asta mi-a arătat ceva. Eu când fac dansuri râse, trebuie să-mi arăt ceva. Ceva care... Mă, stați fain. Sandu trebuie la niște. Sandu-i place. Sandu să-i fac de pe animate. Ridicați ceaca, bă, ridicați ceaca, cum o sus. Și asta mă gândesc. Nu putem. Sandu, încoce, Sandu, repede. Bă, încoce, bă, copile, bă. Ce ciom, bă, ce bă. Nu, o să te fixe, bă, invers. Bă, ce-i păsat de pe telefon? Bă, Sandu, hai să-ți dai canelea. Hai, bă, Sandu, și odată, bă. Că mă nervează, bă. Unde Milenul, bă, dă-te, bă. Hai. Hai să zic un... Hai, să fie ăștia și pregătiți. Nu mai prinde, dai bă, e bosta mea. Îmi dau telefonul ăla din nou și după aia îmi pun altul. No, hai, unde-te, David? Îmi cumpără. 3, 2, 1 și... Acum îl set. Bă, Doamne. Ești prost, eu să dai în gropi gropile. Bă, mai încolo trebuia. Bă, el aici l-a Mamă, pus. bă. Bă, ți-am să-l pun mai El încolo, aici bă. l-a pus pe Aici, bă. Acolo, bă, gata. Eu l-am cu buta mână, bă, că n-am mai apucat să o Bă, pun. ce prost, cât a stat aici, bă. Vorberea ca să meargă să ceră sămânță și asta să vină mai așa să... Ce? Eu nu vreau să mă și-a luat telefonul. Că i-am zis eu. Și ea când s-a Ca ridicat, să tu pună trebuia înapoi ca să să se pui pună. acolo. Cam pe aici și așa. Mamă, bă, bă, o să mai ascultăm, bă, cui ăsta, bă, că-i prost rău, bă, Bă, gata. Oprește-l, mă. Ce ne mai ține de jocul ăsta? Eu. Ce, mă, bă? Trebuia să filmezi la acolo să-i spună la Eusebiu. Hai, da, bă, la altcineva, hai, bă, hai la Raluca. La Sofia. Mamă, bă, băieți, hai, dați-mă că merem până la Raluca să vedem. O te punem la aia. Dacă nu ne ia simplu, Că după ăla vine după noi. Bă, cu mine vă puneți, bă. L-au trimis undeva, bă. Bă, cu mine vă puneți, bă. Spinu. Hai, da, bă, bă. A, nu, că l-a luat, da, du-mă la el acolo. Mamă, bă, dar Sofia nu mai vine. Uitați-le, bă, băieți, încolo ălea. Uitați-vă, copii nori ăia acolo. La Ianca, cum e rău. Deci că e
Bă, dar nu e apă. Dacă era apă, deja era de jur aici. Băi! Am zis dacă! Băi, dacă! Dar oricum e apă ăla. Tot de acolo ce... Ce e acolo e numai apă. Reggaeton. Și nori îți fac din apă, bă, prostule. Din vapor. Vapor și apă. Și vaporul de ce dacă ai făcut? Cum dracu mereu apa în sus, bă? Bă, tu ești prost, bă, că tu nu știi nimic, bă. Întreabă pe aia de... Nu ce-ai, bă, făcut? Eu nu mai știu, că l-am făcut pe 5. Fotolizează. Hai, da tu un par! Hai, da-ți. 7. Ce, mă? Pune ventricul să mai inimă. Dacă nu ne învăța, bă! Mamă, ce să mă duc să mor, mama. Mi-a dus o ceartă. Bă, Adi, să pui așa, vezi? Mamă, băi, băți. Mamă, bă. Bă, ești nebun! Ca să-ți iei pantaloni scurs ca să fii în evidență și tu nici nu știi să te îmbraci. Ești nebun. Hai, dar tu nu vezi cum te îmbraci. De ce să faci așa? Mamă, deja e direct pom, direct în piele. Ia, dă-mi jos. Așa, nu, la fix. Nu, mai așa, Mai așa, fix pe piele. Nu, dă-i pe piele, pune pielea, mă. Așa. Trebuie să focuseze. Dar nu se mai focusează, de ce? Că eu nu cât prea mare. Că vine. Bă, puta, ce să nu da, bă, ce dă ăla? Ce faci? Lasă-mă! Și eu. Te văd fără o mână. Lasă-mă! Hai, dați tu pe bancă să ne jucăm flori, fete sau băieți! Ce, bă? Așa au stat. Dar așa stăteam. Așa, să dreapta, așa. Mamă, bă, dar nu le mele, bă, că așa știu, bă, numai Sofia, bă. Bă, Adi, bă, Adi, bă. Ai simțit ceva? Nu. Nu, că n-am fost pe acele, că Ăsta vrea să facă de la pe mine. Du-te, bă. Tu ce prost este? Așa, să dau o notă. Să dai o notă. La un tric. Hai, du-te sus. Dai tu o notă. Oh, mă, că nu face nimic, prostule. Bă, dar ce ți-o frică așa de mine? Ce-i fac? Cine ți-o să dau de aici? Uf. Ia acolo, mașină, nu cea. Ne jucăm, bă, flori, fete sau băieți? Bă, că-i șmecheri, bă. Tu ai asta? N-avem. Mai scumpă decât 7 miliarde, jumătate. mai scumpă decât geamul. Mamă, bă, facem, bă, și noi odată ceva, bă. Ha? Deja 34 de minute. Lăsați, bă, unul jos, că stați prea mult pe picea. Mai bine mele să facem altceva, că atâta stăm prea mult, bă. Bă, stai loc că mi bagi în cur. Stai tot greu, că nu în cap. Hai, bă, să intrăm pe seara și după gătăm tot vlogul. Hai, da. Hai, da, să intrăm peste el. Ce facem? Nu, că deja 34 de minute. Uine. Și după aia să trece și numai după noi. Ia, frate, să trece bine după noi. Ce facem? Dacă vrei să mergi la laboratorul secret. Sandra, tu vii acolo? Eu nu știu unde e, bă. Nu, unde ai, bă? Nu, și tu și ca Alex. În camionul meu de acasă.
plângi? Îți un drog fără să nu... Hai, bă, ne jucăm, bă, adevăr sau bă, ăla, fete sau băieți. Hai, da, tu cu mine. Hai, tu că noi te ducem. Bă, dar e adevărat. Hai. E sun. Bine. Am auzit. Da, știu, hai. Seara Am Viora. auzit. Că eu zis asta. Hai, Da, Adu. bine, hai, du-te. Da, da, gustă. Bă, dar nu mai mere. Bă, dar bă, că nu mi-a făcut nimic, că băga mai și pe pan. Bă, bine, bă, ai mers. Nu, N-ai filmat. nu, că m-am dus. Pleci, bă, copile, bă. Săracă, na. Las că voi ați văzut. Din nou. Timpul înapoi. Reluare. Voi ați văzut. Reluare. Mamă, bă, dar n-a prins-o, bă. Reluare. Reluare. După ce l-a scăpat Reluare. Adi și l-a luat eu. Bă, dar l-a scăpat Adi, bă, și am zis că mă duc cu Adi și după nu mai... Și l-a luat eu și l-a... Adi, ți-l bag în cur. Nu cred că e prea mic. Hai, dați, bă. E prea mic. Hai, dați, bă, să mergem să facem ceva și gata. Că deja e 40 de minute, bă. Hai, dați, bă, să facem ceva, că deja e 40 de minute. Hai, dați, bă, să facem altceva. Hai, dați, bă, bă. Bă, fiți atent. Merem să facem la cineva ceva. Merem la Raluca și facem ceva. Bă, ce zi facem la Raluca? Cred că tot gigabyte să stric acum. Țăpăm. Repede, bă, dai aici, bă, nu, el spune pe ea, mă, frate, că parcă... Na, acum ni-l dă nou. Bă, că vine Anca aici, mă, dă-mă aici, mă, când el spune și în el pas. Betel. Nu stai jos. Bă, că nu l-am băgat, măi. Așa un pic că-l prindeam. Hai, bă, merem, bă, la cineva. Da, puteai să vezi, David, cum nu eu l-am băgat cu te aici. Bă! Hai că acolo Față de întâia aprilie. te lovim, ai făcut bubiță. Te lovim mereu la noi. Că călcat asta cu piciorul pe mâna mea. Ce trage la de păr? Față de întâia aprilie. Asta da falsă. Față de întâia aprilie. Bine că nu ți-o pun tomberonul. Hai, dați, bă, să merem, bă, la Raluca, bă, să-i facem ceva și gata, bă. Că deja e 41 de minute. După noi, băi. Că trumă după rare și... Doage cu tău. Hai, bă. De ce ai? Hai, merg, eu dai. Stau? Macina populară. Pagina populară. Da, nebun. Uite, Nima, arată-mă sus. Vedeți, asta nu-i faină mașină, asta nu-i mașină, uitați. Asta nu-i mașină. Tranziție, David, asta nu-i mașină. Asta e mașină. Vezi că o ai. Merg, bă, pai. Au, bă. Nima. Hai, dați. Nima. Îl vezi? Nu, hai, dați, bă, mergem la ea. Ce te speriat? Ce te speriat? Față de întâia aprilie să nu te plimbi, că merg după ea, că ne spargem toți. Ui, bă! Mamă, ce tare gură, Sandu, bă! După altcineva, că altcineva nu are. Să moră ăștia dintre ei. Dar de ce că-i prost și nu dă? Ba! Ia să văd. Hai, mă, să vedem. Te-o spar, Dadi, bă! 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 Bă!
Ce tare, Sandu, unde? Uite, pic din gură ți-o da, Sandule. Hai, dați bă la aia, bă. Vrei-o, David? E, nu, ia, aia care i-a dat-o în gură la Sandu, ia. Bă, da, ce dore, bă! Cum bă, ce condou? Hai, da, bă. Bă, stai locul, nu, bă. Mamă, ce fuge ăla după mine, bă. Cu galonul de apă. Ce faci? Bă, unde e ăla? Nu, mă, nu știu unde e ăla, n-am văzut. Mamă. Mamă, dar se fuge prostă pe aia. După noi, după noi. Ce face, vine? Vine, mă. Vezi, vine. Ia-i. Mă neșteaptă. Bă, du-te după Eusebiu. Bă. Mamă, bă. Am intrat la oameni în casă, bă. Bă, tu sâne! Bine. Uite de aici. Nimic. Deschide-mă și stai cu mine. Hai, veniți să Pe filma, cameramanul nu more. Bă, da, ce urmă. Încă, mă, ți-o șine să mă. Da, vreau și mă motă. Haide, mă, hai, gata, s-a uitat. S-a uitat singur, doamne, ia din partea asta. S-a uitat singur, mă. Filmarea. Atâta să te la video. La revedere, Pricăjeanu. Sper că vă plăcut vlogul Lăsați ăsta. înapoi asta ca să dăm pe ea. Sper că vă plăcut vlogul ăsta mult. Ia, vezi ceva pe pantalon. Hai, papa, bă, băieți, mă pupăm. Deci, bă, Pricăjeanu. Păcate am să fac eu o schemă. O să iau pe ăștia doi, dar... Da. 3, 4. Și... Nu știu dacă mai scapă azi. Până nu, cred că îi dau un pumn în gură. Și plecăm în casă. Așa. Sper că vă plăcut vlogul ăsta, a fost amuzant. Au fost și niște lucruri cu care nu e ieșit. Știi? Și... Să știți că e chel și din aia portă căciul. Nu schel, dacă vreți să știți că am păruțos, dar... Ui, bă, dar să vede că ești chel, să mor eu. Ce? Să vede că ești chel. Nu schel. Bă, David. Dai și tu fain. Stos, da. E chel, mă. Că aici în față, știi cum e? Zazarii, E. Băi, băi, și acum Și... o să cătăm vlogul și o să mai facem niște vloguri, dar nu acum. Pricou. Dar... Este vreo 3-2. Scrieți voi în comentarii Ce cu 3-2 ce o zile, să mă? mai facem. Cu ce să Da, și cred că astăzi mai pus tot. Astăzi mai filmăm. Așa, Mai pe sară, țără. mai pe sat. Păi da, Ding dong ding. Motherfucker. nu mă, că ca să după aia oamenii vine- se uită și alți oameni. Copii. Cum au zis deja la salariu să începem la mână? Deci și acum da, suntem și noi uscați acum, nu suntem Yes. și nu o să ne răcim deloc. Bine! Și